Sunt în Las Vegas, orașul poate cel mai ușor de recunoscut de pe pământ, la cel mai mare târg de tehnologie din lume, încă. În spatele meu se fac și se strică averi de mii de miliarde, iar în halele de expoziție, roboții costă de multe ori mai mult decât un apartament în București, să zicem. Nvidia, cea mai mare companie de pe planetă, tocmai a anunțat aici chipuri care procesează de 100 de ori mai repede decât ce aveam acum doar 5 ani. Amazon are robotaxiuri. Am și mers cu unul dintre ele chiar ieri prin acest oraș. Mașină fără volan și fără șofer. Chinezii au televizoare transparente. Totul pare că vine din viitor. Țara asta pare că trăiește și în viitor, însă și în trecut, în același timp. La 2500 de kilometri de aici, pe o stradă din Minneapolis, în urmă cu doar câteva zile, o femeie a murit împușcată în cap de un agent federal. În aceeași țară, în aceeași linie temporală. The deadly ICE shooting in Minneapolis that claimed the life of a mother of 3, this time from the ICE agent's cell phone camera. Renee Nicole Good, 37 de ani, mama a 3 copii, cetățean american, poetă. Tocmai își lăsase copilul cel mic la școală. They are Renee Nicole Good's final words. That's fine, dude. I'm not mad at you. Captured on this cell phone video. O să vă arăt acum imaginile și nu o fac doar ca să vă șochez. Recorded by ICE agent Jonathan Ross, who fatally shot her Wednesday morning in Minneapolis. The footage begins with Agent Ross approaching Good, who is sitting in her SUV. You can hear Good say to him, "She's not mad." That's fine, dude. I'm not mad at you. Show your face. I'm not mad at you. It's okay. We don't change our plates every morning. Good's wife, standing outside the car, is also filming. It'll be the same plate when you come talk to us later. Ross walks around the front of the SUV, while another agent can be heard telling Good to get out of the car. Out of the car. Get out of the car. Good's wife tries to open the door as Good reverses and begins to drive away. The camera goes down as Ross, who is still standing, yells out, then fires 3 shots. Seconds later, a voice is heard cursing Good, who crashes her car down the road. Agentul de la imigrări se apropie de mașina ei, îi strigă să iasă, ea încearcă să plece și el trage. 3 gloanțe în cap. Femeia moare pe loc. E important însă ce urmează după acest moment șocant, pentru că ceea ce se întâmplă în următoarele 48 de ore după aceste imagini e mai revelator despre America decât orice statistică economică pe care aș putea să ți-o arăt. Kristi Noem, secretara de la Homeland Security, șefa de la securitatea țării, spune că această femeie a încercat să transforme mașina într-o armă. The facts of the situation are that the vehicle was weaponized and it attacked the law enforcement officer. He defended himself and he defended those individuals around him. That is the definition. When there is something that is weaponized to use against the public and law enforcement, that is an act of domestic terrorism. Zice că a încercat să îi omoare agenții guvernamentali de la emigrări. Și spune că acesta a fost un act de terorism domestic. În reacție, Jacob Frey, primarul din Minneapolis, spune că chestia asta e bullshit. Am văzut videoclipul. Agentul a folosit forța fără discernământ și acum o persoană a murit. They are already trying to spin this as an action of self-defense. Having seen the video of myself, I want to tell everybody directly, that is bullshit. This was an agent recklessly using power that resulted in somebody dying, getting killed. Observați ce se întâmplă aici? Asta nu este o dezbatere despre ce s-a întâmplat. E un război cu realitatea însăși. Că de fapt asta este problema aici în Statele Unite în acest moment. Șefa de la Homeland Security spune terorism domestic. That is an act of domestic terrorism. Primarul din oraș spune crimă împotriva presupusei teroriste. This was an agent recklessly using power. Apoi, guvernul federal de la Washington spune că agentul era în autoapărare. Conducerea statului Minnesota spune că este o execuție. Președintele Trump, pe Truth Social, spune că ea l-a atacat violent pe agent. Femeia care nu avea niciun pistol, dar avea doar o mașină. Guvernatorul din Minnesota spune că asta e o mașinărie de propagandă. Și apoi intră vicepreședintele J.D. Vance, care, știți voi,
E acel om care ne dădea 9 lecții de democrație de la München. This was an attack on federal law enforcement. This was an attack on law and order. This was an attack on the American people. The way that the media, by and large, has reported this story has been an absolute disgrace, and it puts our law enforcement officers at risk every single day. That woman was there to interfere with a legitimate law enforcement operation in the United States of America. That woman is part of a broader left-wing network to attack, to dox, to assault, and to make it impossible for our ICE officers to do their job. The precedent here is very simple. You have a federal law enforcement official engaging in federal law enforcement action. That's a federal issue. That guy is protected by absolute immunity. He was doing his job. Însă toată speța asta nu este simplă deloc. Hai să vedem totuși care este problema. Rene Good nu era ținta acestei operațiuni, da? Nu avea nici cazier, nu participa la proteste, deși se pare că era activistă. Can I go check a pulse? No! Back up! Now! I'm a physician! Fostul ei soț zice că n-a fost la un protest însă în viața ei. Era o femeie care, încă o dată, tocmai își lăsase copilul la școală și a intrat, unii spun accidental, alții spun cu intenție, într-o operațiune a celor de la imigrări, într-un cartier de unde voiau să extragă persoane pe care apoi să le deporteze. Poate s-a speriat văzând agenții, poate că a încercat cu adevărat să-i provoace. Hai să zicem că s-a pus intenționat de-a latul drumului. Adevărul simplu e însă confirmat de orice jurist. Fapta ei e mai puțin gravă decât cea a polițistului. Nu poți da sentințe cu moartea pe loc. Există instanțe pentru asta. Iar polițistul nu a fost în pericol de moarte. Agentul Jonathan Ross este același care acum câteva luni a fost târât de o mașină, însă într-o altă operațiune. Și a avut nevoie de 10 de cusături. Deci, probabil era mai mult decât puțin sensibil când a văzut mașina că se mișcă spre el. Că sunt imagini din toate unghiurile, mai nou suntem în 2026, toată lumea are un telefon. Dar întrebarea este cum a ajuns un agent convalescent de la imigrări să se lupte cu migranții în Minnesota? Pentru că e doar unul dintre miile de agenți de la imigrări trimiși în valuri în acest stat de guvern împotriva comunității somaleze din Statele Unite, după ce au ieșit la iveală acuzații de fraudă cu fonduri guvernamentale uriașe în creșele și grădinițele de acolo. Cazul era deja cunoscut și era judecat în niște instanțe. Au fost foarte multe zeci de persoane implicate. Însă povestea a devenit virală doar recent. Acum, ce mi se pare mie interesant este cum o investigație făcută de un tânăr, Nick Shirley, fără experiență jurnalistică, o investigație altfel destul de bună, a fost însă amplificată fantastic pe X, fostul Twitter, până a devenit cel mai urmărit clip din lume. Hello, we'd like to ask where the money's going. What do you guys think about the fraud that's taking place here in Minnesota? I don't think anybody is enabling fraud to happen. Hold Governor Walz accountable for this. X e deținut de Elon Musk, care a retweetuit și el o grămadă de povești de felul ăsta și Musk este din nou prieten cu Donald Trump și se implică puternic în următoarele alegeri care riscă să răstoarne majoritatea republicană din Congres. Acum o să speculez un pic, dar mie mi se pare un pic cam facil ca tocmai această investigație amplificată pe X să trimită mii de agenți de la imigrări în Minnesota, fix într-un stat condus de un democrat, unde majoritari sunt democrații. Știu că sunt deja multe unghiuri de urmărit deodată, dar vă promit că merită, da? Așadar, întrebarea nu e cine a greșit în toată povestea asta, pentru că, cel puțin pentru mine, răspunsul este evident. Amândoi au greșit, dar numai o persoană a murit. Întrebarea importantă e de ce jumătate din America crede acum că mortul e de vină și cealaltă spune că a fost totuși o crimă. Iar totul devine și mai ciudat de la o zi la alta. Agenția de stat, responsabilă cu investigarea folosirii forței letale de către poliție, a început o investigație. Ar trebui să decidă dacă acel agent de la imigrări a exagerat. Dar după câteva ore FBI-ul a spus: mulțumim, dar o luăm noi de aici. Nu mai aveți acces nici la probe, nici la interviuri, la nimic. Adică, statul Minnesota protestează oficial după chestia asta, dar vorbește singur. The facts that from the very beginning they're calling the victim a domestic terrorist, they're calling the actions of the agent involved as some form of defensive posture. We know that they've already determined much of the investigation, and even if they haven't, there is the appearance
that there is some conclusion drawn from the very beginning. If not hide from the facts, why not embrace them? If it's not a problem to have additional people at the table that have a deep commitment to the process and transparency and have run these investigations before, then why not include them in the process? Our ask is to include the Bureau of Criminal Apprehension in this process because we in Minneapolis want a fair investigation. Is it deeply concerning that this administration from the very get-go is drawing the conclusion that they may ultimately come to? Of course it is. Înțelegeți ce înseamnă toată chestia asta? Guvernul federal din Washington și guvernul statului Minnesota, în aceeași țară, sub aceeași Constituție, nu mai au încredere unul în celălalt să investigheze ce? O crimă, un omor, un incident foarte important. Trump și-a trimis FBI-ul să acopere un agent de la imigrări de o investigație a statului Minnesota. Iar guvernul federal e condus de republicani. Statul Minnesota de democrați. Mai contează că o femeie a murit împușcată în cap de 3 ori? Acum, dacă simți că deja ți se învârte camera cu tine, începi să înțelegi cum se simt și americanii acum. Cum ne simțim și noi de câteva zile de când ne uităm la imaginile de pe televiziuni. Dar de ce învârt politicienii camera cu noi înăuntru? Păi ar trebui să facem ca niște procurori. Să întrebăm cui folosește. Eu voi spune că îi folosește mai degrabă președintelui Trump, care are nevoie de atenția lumii în alte părți decât la minge. După ce a promis că încetează orice conflict și va aduce pacea pe pământ, în ultimele 5 zile, o săptămână, președintele Americii a amenințat sau a atacat așa. Venezuela, operațiune militară. Nicolás Maduro este capturat, sunt cel puțin 80 de morți, eu am auzit de până la 300. Faimoasele forțe speciale americane, Delta Force, au pătruns în reședința președintelui venezuelan, Nicolás Maduro. L-au capturat pe el, pe soția lui, Cilia Flores, și i-au scos deja din țară. Cuba spune că o să cadă singură sau o să o ajute. He said on Truth Social, quote, Cuba lived for many years on large amounts of oil and money from Venezuela. In return, Cuba provided security services for the last 2 Venezuelan dictators, but not anymore. There will be no more oil or money going to Cuba, zero. I strongly suggest they make a deal before it is too late. Columbia zice că sună bine când este întrebat despre o operațiune militară acolo. Colombia is very sick too, run by a sick man who likes making cocaine and selling it to the United States. Iar Mexic trebuie să-și facă treaba cu cartelurile sau intervenim noi. By the way, you have to do something with Mexico. Mexico has to get their act together because they're pouring through Mexico and we're going to have to do something. Pe deasupra mai e Iranul, despre care spune că o să fie lovită foarte tare dacă mai ucide protestatari. În timp ce eu înregistrez, sunt proteste violente pe străzile din Teheran. We will take very strong action. If they do such a thing, we will take very strong action. And this strong action you're talking about, what's the end game? The end game is to win. I like winning. How do you define that in Iran? Well, let's define it in Venezuela. Let's define it with al-Baghdadi. He was wiped out. Let's define it with Soleimani. And let's define it in Iran, where he wiped out their Iran nuclear threat in a period of about 15 minutes once the B-2s got there. Și apoi mai vine Groenlanda. We need Greenland from a national security situation. It's so strategic. Right now, Greenland is covered with Russian and Chinese ships all over the place. We need Greenland. Și observați că e ceva foarte interesant aici. În timp ce Minneapolis arde la propriu, au fost proteste, gaze lacrimogene, oamenii ies aproape în fiecare seară pe stradă, armata este în stand-by. Trump vorbește despre invadarea jumătate din emisfera occidentală și promite și intervenție încă o dată într-o țară aproape nucleară, Iranul. Să mai menționez de taxele vamale și tancurile petroliere sechestrate ale rușilor, au mai fost încă 2 doar ieri. Eu registrez pe 10 ianuarie. Da, ale rușilor. Deci, nu știu, s-ar putea că măcar asta să ne convină și nouă. Trump încearcă să dea câte ceva la toată lumea. Trump și guvernul lui operează ca și cum însă, în loc să își stingă incendiul din bucătărie, decid că acum e momentul perfect să se
ia la bătaie și cu vecinul. Acum o să speculez din nou. De ce oare este nevoie de tot acest spectacol grotesc? Păi hai să vedem ce mocnește în timp ce Trump amenință 6 țări, iar cetățenii americani mor împușcați de propria lor poliție. Trebuie să vorbim puțin despre dosarul traficantului de carne vie, Jeffrey Epstein. Congresul, cu aproape unanimitate, și democrați, dar și republicani, au votat o lege încă de anul trecut, din 2025. Departamentul de Justiție trebuia până acum să publice absolut toate fișierele din dosarul Epstein, cu termen limită în 19 decembrie 2025. Toate. Zboruri, interviuri, investigații, mărturii, absolut tot trebuia să fie pus la dispoziția publicului. Așa cum ziceam, suntem pe 10 ianuarie, au trecut aproape 3 săptămâni de la termenul limită și au publicat undeva pe la 12.000 de documente din peste 2 milioane. 0,6%. Voi înțelegeți ce înseamnă chestia asta? Ăștia încalcă legea ca să nu dea publicității toate documentele și spun că trebuie să protejeze victimele, de fapt. Liderul democraților din Senat spune că au trecut 17 zile de când au încălcat legea, ce ascund. Pe de altă parte, vine Trump pe Truth Social. Democrații sunt cei care au colaborat cu Epstein, nu republicanii. Publicați numele lor și să ne întoarcem la treabă. Pe de o parte, el spune să se publice, dar pe de altă parte, subalternii lui țin dosarele blocate. Și știm deja că Donald Trump apare de cel puțin câteva sute de ori în aceste documente. Așadar, să recapitulăm un pic. O americancă moare împușcată. Guvernul federal și guvernul statului au versiuni complet diferite. FBI blochează investigația, iar Trump amenință jumătate din America Latină, vecinilor de aici, dar și Iranul, cu încă o intervenție militară. În paralel, administrația sa, guvernul, refuză să publice documente despre cel mai mare scandal de trafic de persoane din istoria Statelor Unite. Vorbim despre documente în care el apare explicit, vă spuneam. Și totul se întâmplă simultan încă o dată, în aceeași săptămână. Este un flood the zone masiv, cum zic americanii. 2026 a început chiar mai rău decât ne așteptam. Iar anul trecut chiar nu a fost deloc ușor. Însă, de ce vă spun toate astea? De ce mă interesează toată aberația asta? De ce mă interesează atât de mult America? Păi pentru că ceea ce se întâmplă acum în Statele Unite nu e doar despre politică. Nu e despre stânga versus dreapta. E despre ceva mult mai profund și, cred eu, mult mai periculos. Și este o lecție și pentru noi. E despre o țară care nu mai are o realitate comună. Vorbim despre o țară absolut minunată pe care mulți o iubim și ne uităm la ea cu multă inspirație, în care două tabere văd aceeași înregistrare video și ajung la concluzii complet opuse. Vorbim despre o țară care preferă să caute dușmani în exterior decât să se uite la problemele interne. Seamănă cu ceva ce am mai văzut și pe lângă noi. O țară care, pentru prima dată în istoria ei recentă, are state care nu mai au încredere în guvernul federal. Nu are încredere că se poate face justiție și o investigație obiectivă. Probleme cu justiția? Din nou, sună cunoscut? Pare rău că trebuie să spun, dar am impresia că ne ducem iarăși după fente. De fapt, nu cred, sunt sigur. Suntem cu toții șocați și furioși, mai ales după ce am văzut investigația Recorder. Mulți dintre noi bănuiam, dar peste 4 milioane de români la momentul înregistrării mele s-au uitat la acel material și fiecare vizualizare este un vot de blam, adică împotrivă, ca un fel de moțiune de cenzură a bunului simț împotriva tuturor puterilor din statul român. Și asta mă aduce înapoi aici, în Las Vegas, la tehnologia asta uimitoare, la roboții ăștia spectaculoși, la chipuri, la toată inovația care schimbă literalmente viitorul umanității, schimbă și prezentul în care trăiesc. Pentru că întrebarea la care vreau să răspund mai departe este cum supraviețuiește și evoluează totuși America? Cum poate o națiune cu atâtea avantaje geografice, economice, tehnologice să fie totuși atât de vulnerabilă, să fie atât de ușor de provocat și de scuturat? Și nu din exterior, ci din interior. Și totuși, de ce nu cade niciodată? Și care este singura forță care chiar ar putea o opri? Acestea sunt întrebările la care trebuie să răspundem și, încă o dată, nu e vorba de China
ca o forță care poate destabiliza Statele Unite și nici măcar Rusia. Nu e nici măcar datoria lor națională care este la niveluri record. E ceva mult mai aproape. Este vorba despre capacitatea americanilor de a se urî între ei mai mult decât pe oricine altcineva din afară, dacă pot să-i găsească pe o hartă. Hai să vă arăt de ce în minutele care urmează. Să vă dau puțin context. De ce fac clipul ăsta fix acum? Pentru că tocmai ați văzut ceea ce eu observ de luni de zile, de la distanță. Dar văd și în comentariile voastre, văd și în discuțiile pe care le am cu oameni din România sau cu invitați din podcast. Vorbim despre două tabere extreme când vine vorba de America. Prima tabără. America e terminată. China a câștigat deja. Sună cunoscut. Dolarul se va prăbuși sigur, dacă nu azi, mâine. E doar o chestiune de timp. Apoi avem cealaltă tabără. America e cea mai tare. Restul sunt niște loseri. Dolarul forever. Nobody can stop us. Din nou, și asta sună foarte cunoscut. Problema e că ambele tabere greșesc. Pentru că America nu e nici paradisul pe care îl vând prin Hollywood, prin filmele lor sau prin serialele de pe Netflix, dar nici distopia pe care o vând conspiraționiștii și trolii cu care te ceri tu pe internet. E ceva mult mai interesant. Este mult mai complicat și, cred eu, mult mai revelator despre cum funcționează puterea adevărată și aproape de neoprit în secolul 21. Pentru că, și asta e partea fascinantă, America chiar nu poate fi învinsă din exterior. Geografic, economic, militar, e aproape imposibil. Dar, încă o dată, se poate învinge singură. Și tocmai asta se întâmplă în timp real. Cum sunt oamenii de acolo din roller coaster-ul ăla care s-ar putea hotărî dintr-o dată să vadă ce înseamnă să te dai fără centură de siguranță. Ca să înțelegi de ce, trebuie să începem totuși de unde încep toate poveștile despre orice națiune. De la hartă. Și aici o să vă fac o recomandare de carte. Tim Marshall, jurnalistul britanic care a scris Prisoners of Geography. Aceasta e una dintre cele mai bune cărți de geopolitică din ultimii 20 de ani. E foarte ușor de citit, chiar o recomand. Tocmai a lansat și ediția aniversară de 10 ani, care este actualizată cu tot ce s-a întâmplat până în 2025, inclusiv războiul din Ucraina. Ne arată reconfigurările din Orientul Mijlociu și explică noul echilibru global dintre China și SUA. Trebuie să recunosc că am citit-o de 2 ori, de la un capăt la celălalt. Este absolut delicioasă. Poți să o și asculți, există și în varianta audiobook. Ce spune Tim Marshall despre America este revelator. Și eu cred că vă va schimba și vouă complet modul în care înțelegeți ce se întâmplă acum. Hai să începem cu niște cifre care parcă nu au sens dacă le pui împreună. În 2025, JP Morgan, banca mare, a estimat 40% șanse de recesiune în Statele Unite. Tarifele lui Trump au lovit economia. Angajările au început să stagneze, inflația a revenit. Economiștii au scris literalmente că administrația actuală ar putea fi autorul unei recesiuni profunde. Toate condițiile sunt aici pentru așa ceva și totuși încă nu se întâmplă. În același an, bursele americane au atins toate recordurile istorice. Mergem din all-time high în all-time high. Magnificent Seven, adică cele mai mari 7 companii, Nvidia, Apple, Microsoft, Amazon, Google, Meta, Tesla, reprezintă acum o treime din întreaga valoare a S&P 500, companiile de top din Statele Unite. Companiile de tehnologie americane valorează mai mult decât PIB-ul majorității țărilor, cu excepția Statelor Unite. China? Păi China produce de 3 ori mai mult decât America. 30% din manufacturing-ul, adică din producția în fabrici, la nivel global. De 20 de ori mai mult ciment, de 13 ori mai mult oțel, de 3 ori mai multe autoturisme, autovehicule de toate felurile. BYD tocmai a devenit numărul 1 în lume la mașini electrice. Și totuși, venitul personal mediu în Statele Unite e de $76.000 pe an. În China, 6.000. De 12 ori mai puțin. Cum naiba e posibil asta? Cum poate o țară să producă de 3 ori mai puțin și să câștige de 12 ori mai mult? Pentru că acestea sunt cifrele care mă interesează despre SUA versus China. Răspunsul scurt, pentru că economia nu e doar despre ce produci. E despre ce produci, cui vinzi și, foarte important,
unde ești pe hartă. Și aici intervine cartea de care vă spun, a lui Tim Marshall. Marshall identifică 4 avantaje geografice pe care America le are și pe care nicio altă putere mondială nu le-a avut vreodată în același timp. 4. Și fiecare dintre ele este decisiv. Avantajul numărul 1. 2 oceane. A zis-o și Donald Trump. Avem Big Beautiful Oceans, nu? Privește harta. La est, Oceanul Atlantic, 5.000 de kilometri până în Europa. La vest, Oceanul Pacific, 9.000 de kilometri până în Asia. Ce înseamnă chestiile astea la nivel practic? Că nicio armată din istorie n-a putut invada America. Niciodată, zero, nici măcar n-a încercat. Ultimul care a încercat totuși ceva a fost Imperiul Britanic în 1812 și istoria ne arată că n-a mers. Comparația acum cu Europa. Germania are 9 țări vecine. Franța are 8, da? Terestru. România are 5, dintre care una e Rusia printr-un proxy. Noi trebuie să ne gândim constant la cine e la graniță. America? America are Canada la nord, care nu a fost niciodată o amenințare militară pentru nimeni. Sunt prea relaxați. Și Mexic la sud, care la fel, ce o să facă? Să se ia cu Statele Unite? Și cam asta e tot. 2 vecini, niciunul periculos. Dimpotrivă, foarte prietenoși și dependenți. E ca și cum ai construi un castel pe o insulă cu ziduri naturale de 5.000 de kilometri. Nimeni nu poate să ajungă la tine fără să-ți ceară voie înainte. Iar asta schimbă totul. Schimbă psihologia națională a oamenilor. Schimbă politica externă. Schimbă cât de mult trebuie să cheltui pe apărare versus pe inovație. Și cu toate astea, America se pregătește să mai bage încă 500 de miliarde în apărare. Mai bine mergem la avantajul numărul 2. Mississippi este fluviul ăla cu foarte mulți de S și foarte mulți de P. Asta este al doilea avantaj. Sistemul fluvial. Mississippi, Missouri. Nu știu dacă știți cât de importantă a fost Dunărea pentru comerțul european? E bine, Mississippi e Dunărea înmulțită cu 10, dacă vrei. E cel mai mare sistem de transport fluvial navigabil din lume. Conectează marile lacuri cu Golful Mexic. Permite transportul de mărfuri extrem de ieftin prin centrul continentului, fără cascade, fără prea multe opreliști. Înainte de avioane și camioane, asta era singura modalitate de a muta cantități mari de produse și marfă. Și America avea cea mai bună autostradă naturală din lume. Nu este bătută nici azi. Nu are nimeni nimic echivalent. Avantajul numărul 3. Great Plains, adică faimoasele câmpii centrale. Vorbim despre cea mai fertilă zonă agricolă de pe planetă. Nu e Ucraina. Ar fi putut să fie Rusia, dar e ocupată cu altceva. America are în Great Plains soluri profunde, climat temperat, precipitații suficiente. America produce atât de multă mâncare încât exportă masiv. Ne exportă până și nouă. E printre cei mai mari exportatori de cereale, porumb, soia din lume. Asta înseamnă 2 lucruri strategice. 1. Nu depinde de nimeni pentru hrană decât dacă își dorește. În caz de criză globală, americanii au ce mânca. Nu toată lumea poate spune asta. Sunt țări care depind aproape complet de mâncare din exterior, cum ar fi China. 2. Are leverage diplomatic. Când exporți mâncare, ai putere asupra celor care importă de la tine și care nu pot schimba furnizorii peste noapte, plus că mâncarea din America nu e așa de scumpă. Și al 4-lea avantaj, poate cel mai recent și mai relevant, energia. Revoluția gazelor de șist și a petrolului din scoarță din anii 2010 a schimbat totul. America produce acum de 3 ori mai mult petrol decât China. E aproape independentă energetic. Nu mai depinde de Orientul Mijlociu cum depindea în anii 70-80. China importă 70% din petrolul de care are nevoie. Încerca să importe, spre exemplu, și din Venezuela, acum nu mai poate. China trebuie să treacă prin strâmtoarea Malaca, un punct unde, teoretic, poți bloca tot comerțul. Deci, hai să recapitulăm ce are America versus restul. Protecție naturală de oceane, nu poate fi invadată nici terestru, nici cu barca, că te vor vedea cu 2 săptămâni înainte să pleci de acasă. Au cel mai bun sistem de transport fluvial, asta înseamnă comerț intern ieftin. Au cea mai bună zonă agricolă, nu depinde nimeni pentru mâncare, și au independență energetică. Nu pot fi șantajați cu petrol.
Deși, încă o dată, setea lor de țiței este insațiabilă, că de-aia s-au dus în Venezuela. Și acum gândiți-vă, ce-ar fi dat Rusia pentru oricare dintre avantajele astea? Ce-ar fi dat China? Ce-ar fi dat Germania în 1940? Pentru că acesta este avantajul structural pe care America îl are de 200 de ani. Nu l-a câștigat, l-a moștenit și aproape imposibil de depășit prin pur și simplu efort uman sau dezvoltare tehnologică. De aceea, China, cred eu, nu o să bată niciodată America cu aceste avantaje în buzunar. Ok, dar dacă America are toate avantajele astea, de ce tot auzim că intră în declin sau că se va prăbuși mâine? Hai să vă arăt totuși ceva fascinant. 1957, Uniunea Sovietică lansează Sputnik. America a pierdut cursa spațială. În anii 1970, criza petrolului, inflație, Vietnam, Imperiul American se prăbușește din nou. Anii 80, Japonia cumpără tot, japonezii ne-au depășit. Anii 2000, chiar 2001, 9/11, sfârșitul dominației americane. 2008, criza financiară, capitalismul american a murit. 2020, COVID plus China, gata. Acum începe secolul asiatic. Și totuși, suntem în 2026 și America încă e cea mai mare economie din lume după produsul intern brut nominal. Încă are cea mai puternică armată și o mai mărește, încă domină tehnologia, încă are dolarul ca monedă de rezervă globală, deși BRICS încearcă altceva. De ce? Mitul numărul 1. China ne-a depășit. Da, China are PIB-ul nominal aproape egal cu cel al Statelor Unite, dacă măsori în dolari. Și mai mare dacă măsori în Purchasing Power Parity. Ce înseamnă asta? GDP-ul nu este totul. China are 1,4 miliarde de oameni. America are 330 de milioane. Când împarți, americanul mediu produce de 4-5 ori mai mult decât chinezul mediu. Deci da, or fi chinezii harnici, dar așa arată cifrele. Și mai important, China exportă bunuri fizice. America exportă altceva. De-aia nu au nevoie de chiar atât de multe bărci. America nu mai produce televizoare sau telefoane în fabricile de aici, deși ar vrea. Dar produce sistemele de operare, chipurile de inteligență artificială, platformele de cloud, aproape toți algoritmii. Produce creierul pe care toată lumea îl folosește, inclusiv în mașinile din China, dacă vrei. Apoi mai avem mitul numărul 2. China construiește mai multe nave militare. Asta e adevărat. China are acum cea mai mare flotă din lume ca număr de nave. Capacitatea lor de construcție navală este de 200 de ori mai mare decât a Statelor Unite. Trebuie să recunoaștem, și rușii au mai multe spărgătoare de gheață, dacă vrei, în Oceanul Arctic. Dar navele costă bani de întreținut. Marinarii trebuie plătiți și un marinar american câștigă de 10 ori mai mult decât unul chinez. Dar e și de 10 ori mai motivat când lucrurile devin grele. Plus, din nou, geografia. China are o singură ieșire spre Oceanul Pacific. Este blocată de lanțul de insule Japonia, Taiwan, Filipine. Și toți ăștia sunt aliați cu americanii sau pro-americanii, că nu vor să fie invadați de chinezi. Și cam aici e problema cu comparațiile prea simple. Poți avea de 200 de ori mai multe fabrici de nave, dar dacă navele alea pot fi blocate în port, care-i rostul? Plus că nu știu câtă experiență militară au chinezii cu nave militare sau fără. Mitul numărul 3. Dolarul se prăbușește. Asta aud de 20 de ani și da, ponderea dolarului în rezervele globale a scăzut de pe la 70% în anii 90 la 58% acum. Dar cu ce l-au înlocuit? Nu au făcut-o cu yuanul, cum auzim. China are controle de capital. Nu pot scoate banii liberi din țară. Nu au făcut-o nici cu euro, deși n-ar fi fost rău. Europa are ceva probleme la acest capitol. Și nici cu cripto, pentru că e prea volatil ca să-l ții ca rezervă, deși Iranul vinde pe cripto tot felul de echipament. Dolarul e ca democrația. Cea mai proastă opțiune, cu excepția tuturor celorlalte. Deci dacă America nu poate fi învinsă de China, dacă nu poate fi invadată fizic, dacă are avantaje geografice imposibil de replicat de oricine altcineva, care mai rămâne singura amenințare reală? Păi este momentul când trebuie să ne întoarcem la Minneapolis, la Rene Good.
la Kristi Noem, șefa de la Homeland Security, versus primarul din Minneapolis, Jacob Frey, la FBI versus Minnesota, la declarațiile lui J.D. Vance, pentru că ăsta nu este un caz izolat, este simptomul. Aici vine partea care mă îngrijorează pe mine cu adevărat. Pentru că Tim Marshall are dreptate. America nu poate fi învinsă din exterior. Dar ce nu spune el, sau spune mai puțin, e că America se poate învinge singură. Hai să vedem datele care nu mint. În 2016, aproape jumătate dintre republicani vedeau democrații ca fiind mai imoral decât alți americani. În 2024, cifra a crescut la 72%, aproape 3 din 4. La democrați, de la 35 la 63% despre ceilalți. Gândiți-vă ce înseamnă asta. Aproape 3 sferturi din fiecare tabără consideră că cealaltă tabără este imorală. Nu că are opinii diferite, nu că poate greșește pe aici pe acolo, ci că este rea, pur și simplu, și păcătuiește moral, dacă vrei. În toamna anului 2025, SUA a trecut prin cel mai lung shutdown guvernamental din istoria țării. Guvernul a fost blocat din lipsă de finanțare. Literalmente, guvernul federal s-a oprit pentru că cele două partide nu se puteau înțelege. Asta nu se întâmplă în țări normale. Asta se întâmplă în țări care au probleme structurale profunde. Nu este prima dată când guvernul federal se blochează, dar niciodată nu s-a blocat atât de mult timp. Cum au ajuns americanii aici? Păi sunt mai multe cauze, dar 3 mi se par cele mai importante. Numărul 1. Media, presa fragmentată, este pulverizată. Uite, în anii 70, toți americanii se uitau la aceleași 3 canale de știri. Aveau aceeași bază de fapte, aceeași realitate. Acum un republican se uită la Fox News și se redpiluiește și citește câte ceva pe X. Un democrat se uită la MSNBC sau CNN și citește New York Times. Trăiesc în universuri informaționale complet separate. Le mai zicem bule. 2. Bulele alea, social media și algoritmii sunt responsabili de și mai mult. Platformele sunt construite să maximizeze engagementul, timpul petrecut pe platformă. Și ce generează timp petrecut pe platformă? Furia, indignarea. Uite ce a zis celălalt. Fiecare scroll te face puțin mai nervos pe cealaltă tabără. Și 3. Politicienii care profită de cele două de mai sus sau le amplifică. Politicienii au învățat că poți câștiga alegeri nu convingând pe cineva, ci când îl sperii de dușman. Mobilizarea prin frică funcționează mai bine decât mobilizarea prin speranță. Chiar și atunci când vând speranță, este o speranță în lupta cu cineva. Așa că fiecare ciclu electoral devine mai toxic decât ăla dinainte. Ce fac adversarii? Stau geană și observă. Știți cine se uită foarte atent la toată chestia asta? Am zis-o și în materialul despre Nicolás Maduro. Rusia, China, Iran. Uniunea Sovietică a investit 10 de ani în așa numitele active measures. Sunt operațiuni de dezinformare menite să dezbine societatea americană. Nu este un mit. Aia cu manualul KGB de dezinformare și manipulare. Rușii au plantat povești false, au amplificat conflicte rasiale, au încercat să erodeze încrederea în instituții. Și cred că le funcționează. Dar ce n-au reușit ei în 50 de ani, cu bugete mari, de sute de milioane, chiar miliarde se estimează, americanii fac acum deja singuri. O fac gratis pe Twitter. Poate totuși investiția rusească abia acum arată profit? Nu exagerez. Un cercetător de la Carnegie a scris că polarizarea oferă adversarilor o strategie low cost, high return, investiție mică, profit maxim. De fiecare dată când americanii nu mai au încredere în rezultatele electorale, vedeți cum zic anumiți lideri că nu o să recunoască alegerile, de fiecare dată când atacă instituțiile, când se atacă unii pe alții online, națiunea devine mai vulnerabilă. De ce contează asta mai mult însă decât China, decât competiția cu cea mai mare putere de pe locul 2? Vorbesc deja de ceva timp aici și probabil că vin comentariile alea. Ok, George, frumos, dar noi ce trebuie să înțelegem din toată chestia asta? 3 lucruri. 1. România este și ea pe o hartă. Revin la cartea lui Tim Marshall. În ediția 9 din 2025, Tim Marshall menționează România explicit. Scrie despre baza de la Mihail Cogălnicianu, care va deveni cea mai mare bază NATO din Europa până în 2030, cu un perimetru de 30 de kilometri
și 10.000 de militari ca personal. Nu va putea pleca de aici nici măcar dacă își dorește Trump. Congresul a declarat deja public că militarii americani rămân aici. Tot Tim Marshall mai scrie despre tot felul de echipament pe care l-a luat de la britanici în 2023 și despre faptul că România ia în considerare să construiască submarine. Nu știu de unde a aflat el chestia asta, că la noi pe la știri nu prea am auzit. Dar așa suntem noi probabil mai secretoși și ne ocupăm de alte lucruri prin presă. Știți de ce? De ce ne-ar trebui totuși submarine? Pentru că în cazul unui conflict NATO-Rusia, flota rusă din Sevastopol trebuie oprită să iasă din Marea Neagră spre Mediterană. Și cine e poziționat perfect pentru asta? Nu ucrainenii, noi! Și asta nu e geopolitică abstractă. Suntem parte din strategia americană. Da, asta e rolul nostru la Marea Neagră. Asta vine cu niște beneficii. Vom mai avea niște investiții, foarte probabil. Ceva mai multă securitate, suntem relevanți. Dar vine și cu responsabilități și, evident, cu riscuri. Am venit! Ați venit-o! Noi suntem România! Noi suntem domnul jandar! Despre astea poate vorbim separat. Dar, totuși, dacă America, cu toate avantajele ei, poate fi slăbită de la interior prin diviziune și neîncredere, ce șanse avem noi? Care e lecția pentru România? Păi, România are propria sa istorie de neîncredere. Nu avem încredere în instituții, în politicieni, nu avem niciunii în alții. Am avut alegeri contestate, proteste masive, cicluri de noi versus ei la fiecare 4 ani. Întrebarea nu e va câștiga dreapta sau stânga, întrebarea e mai putem să avem un dezacord civilizat fără să ne considerăm reciproc dușmani, fără să ne păruim la televiziuni sau pe internet, pentru că dacă ajungem acolo, suntem mult mai vulnerabili decât America. Și mie mi se pare că suntem foarte aproape. Modelul nu e de copiat așadar, ci de înțeles. America nu e un model de urmat orbește. Nu știu dacă vrem fix chestia asta, dar e un studiu de caz. Poți avea cea mai bună geografie, cea mai inovatoare economie, cea mai puternică armată și totuși să-ți dai cu stângul în dreptul dacă nu ai grijă de coeziunea socială. Știu că sună așa socialist, pompos, dar coeziunea asta contează. Pentru România, lecția e simplă. Avantajele se pot pierde, repede. Poziția în NATO nu este forever, nu e eternă. Investițiile străine vin unde este stabilitate. Iar stabilitatea nu vine din a câștiga fiecare dezbatere. Vine din a putea avea dezbateri fără să ne bătem la final. Și de-aia revin de unde am început. René Good, 37 de ani, mama 3 copii, împușcată în cap pe o stradă din Minneapolis. Și în 48 de ore, America s-a împărțit în 2 versiuni complet incompatibile ale aceleiași realități. În aceeași săptămână, președintele amenință 6 țări cu intervenție militară și refuză în continuare să publice documente despre cel mai mare scandal sexual din istoria recentă, pe care a promis că o să o devoaleze din campania prezidențială. Și totul se întâmplă în timp ce sunt înconjurat de viitor aici în Las Vegas, de roboți care gândesc, de mașini care se conduc singure, vă spuneam, de inteligența artificială care scrie cod mai bine decât majoritatea programatorilor. Cred că acea inteligență artificială s-ar putea oricum să ne salveze sau să ne îngroape pe toți. Însă, până și chestia aia va fi inventată aici în America. Cred sincer că America totuși va supraviețui. Eu cred că are mecanisme de autocorectare pe care aproape nicio altă țară nu le are. Democrația asta în formă americană chiar funcționează. Au mai supraviețuit ei și războiului civil, mari crize, războiului din Vietnam, 9/11, criza financiară din 2008. Dar pentru prima dată în viața mea, nu sunt sigur. Și asta e noutatea. Incertitudine. Întrebarea cu care vă las, la final, nu e despre America. E despre noi. E despre România, că vorbesc în limba română aici cu voi. Dacă o țară cu oceane care o protejează, cu cele mai bune râuri, cu cel mai fertil pământ, nu e România, da? Cu independență energetică, din nou, nu e România, e America. Dacă America poate fi amenințată doar de propriile ei diviziuni interne, ce șanse mai avem noi? Cu istoria asta a noastră, cu reflexele noastre de neîncredere,
cu obiceiul ăsta prost de a ne urâ între noi mai mult decât urâm străinii. Și nu am un răspuns. Dar cred că asta e tema la care merită să ne gândim și despre care vorbesc atât de des și în podcasturi cu invitații mei. Scrieți-mi în comentarii, serios, vreau să știu ce credeți. Da? Acum, trebuie să vă zic la final că asta a fost unul dintre cele mai grele materiale la care am lucrat până acum. Și vă sunt recunoscător că v-ați uitat până la final. Sunt impresiile mele de jurnalist și fapte pe care le-am strâns din piață. Dar nu este nimic cert aici. Este doar un coș de informații utile pe care ți-o ofer ție. Vreau să le mulțumesc la final membrilor noștri care ne susțin cu abonamentele lor și ei au făcut posibil acest clip. Poți să devii și tu membru apăsând pe Join sau alătură-te sub acest clip. Și dacă ai rămas alături de mine până la final, aruncă o privire pe Gadget Boutique. Pe gb.ro găsești gadgeturi căutate de noi pe aici și puse la vânzare pentru voi pe site. Cam atât însă, încă o dată, insist în legătură cu chestia asta. Dacă ai stat cu mine până la final, încearcă să iei ce am oferit aici cu un strop de sare. Nu există certitudini, nu am convingeri imposibil de schimbat. Tocmai de aceea vă propun să avem o dezbatere. Trebuie să ne uităm, să luăm informații din toate părțile și să ne luăm noi cele mai bune decizii. Și cu asta am ajuns la final. Dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ai făcut-o deja. Și până data viitoare, să vă fie numai bine.